Facem dubla 3. Scrie mare. Arad plătești 50 de lei. Care oprește să fie voitor să mă ia la Arad. O să-i dau 50 de lei. Și nu o să urcăm în mașină. Să mergem înapoi la hotelul de unde am venit în Deva. E aici 2 persoane și a 3-a persoană aici. Dar nicio persoană generoasă până acum să oprească nici fără bani, nici cu bani. Trece un camion cu lemne. A trecut un microbus de Deutschland, nimic. Îmi pare rău. Tot asta așteptăm. Nu, facem experimente pentru 50 de lei. Care oprește, nu urc, îi dau 50 de lei și îi spui, ai fost înfirmat. Mulțumesc pentru generozitate și la revedere. Haideți să mai încercăm o dată. Încă nimic până acum. Descrie mare. Plătesc Arad, plătesc 50 de lei. Nimica, a trecut o mașină de Arad. Nimica. Absolut nimic. S-ar putea să rămân singur aici. De obicei oamenii nu au plăcuță în mână Arad sau unde merge sau suma care o dorește să o plătească. Și tot oprește. La mine încă n-a oprit nimeni. Într-adevăr e ocazie de 142 de kilometri de Arad, dar încă nu oprește nimeni. Vedem pentru suma 50 de lei care vrea să oprească să mă ia la Arad. Eu nu merg la Arad, facem experimentul social în continuare. Vreau să vă anunț că la ora, m-am interesat la microbuze, la ora 5 pleacă un microbuz care vine de la undeva din Moldova, care se duce direct la Arad. Deci aș avea cu ce să plec și cu trenul și cu microbuzul. Dar să vedem experimentul social cu ocazia. Plătit la ocazie 50 de lei până la Arad. Nimic. Să mai filme o dată. Să vede că eu sunt. Nimic. Om. Deci nu se face nimica. Deci avem 3 minute pe telefon și încă vreo 7 minuțele pe video GoPro. Acest video și acest sondaj care îl facem și va fi editat în cursul nopții și mâine va fi difuzat pe Experiment Social România GoPro. Nu vrea nimeni să oprească să-i dăm 50 de lei. Pentru un bine, să vedem cât de generos este lumea. Nimic. Deci mai filmăm o dată. Hai să vă zic, doamna de la McDonald's la școală mi-a făcut cartonul. A fost foarte amabilă. Experiment social. Deci haide tată. Nu vrei? Nu vrea.
Deci a oprit un camion de 3 tone jumate, dar nu sunt sigur dacă a oprit pentru nesară. A oprit să alimenteze la coadă. Mai avem exact 15 minute pe telefon. Nu am coment, no comment. Încă câteva minute mai stăm și plecăm și noi. Nu se poate face nimica. Ăsta e încă un experiment social pentru să vedem cât de săritori sunt românii la noi în țară cu mașinile personale. Până acum în județul Hunedoara, inclusiv orașul Deva, nimic. Și așteptăm comentariile dumneavoastră pentru următorul experiment social. Trece o școală, dar asta nu ne interesează că face școala domnii. Deci mai avem exact 3 minute. Am impresia că cineva a zâmbit că și-a dat seama că facem experimente sociale. Haide, nimic. Deci mai ne filmăm o dată. Arad, hai să-l premiem totuși, că a fost ok. Bună ziua, Arad! Facem un experiment social și vrem să vă premiem pentru 50 de lei, că banii vi dăm oricum. Suntem de la YouTube, de la experimente sociale. 2 secunde. Banii vi dăm oricum. Și vă mulțumim. 2 secunde, vă rog. Puteți să-i spuneți ceva la pietoni? Aici sunt 50 de lei. Sunteți filmați și cu GoPro și cu telefonul mobil. Ăștia banii dumneavoastră, premiul dumneavoastră. Și vă dorim... Mă scuzați, dar ăsta e scrie mare. Scrie mare. Arad, plătești 50 de lei. Stăm aici de exact de 15 minuțele și mulți am crezut să ne oprește. Eu vă doresc drumuri bune și toate respectele. La revedere! Mă bucur că am putut să vă premiez. Deci banii aia